Rândunica Gureșă. O rândunică a poposit odată pe malul unui râu plin de sălci și iarbă verde. Cip, cirip, cip, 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 cânta ea veselă fluturând din aripi. De cealaltă parte a râului, o turturică își îmbăța pui. Gu-gu-gu, să cânte. Auzind-o, rândunica s-a făcut foc și pară. Turturică, îndrăznești să cânti în fața mea? Nu știi cine sunt eu? Abia spuse aceste cuvinte că din iarbă sări o broască și zise: am auzit vorbele tale, ești bună de gură. Desigur, din miile de păsări câte se află pe lume, e vreuna mai pricepută la vorbă decât mine? Broasca râse cu poftă, rândunica plină de mânie se sumeți la ea. Mai bine cheamă turturica să mă iau la întrecere cu ea. E mai bine așa, zise broasca și, trecând râul, întrebă turturica dacă vrea să se ia la întrecere cu rândunica. Turturica primi și veni și ea pe malul celălalt. Ei, în ce fel vreți să vă întreceți? Le întrebă atunci broasca. Fără să aștepte părerea turturicii, rândunica zise în grabă: să vedem care dintre noi vorbește mai repede. Broască, tu ai să ne fii judecător. Cea care termină mai întâi de numărat până la 10 va fi declarată mai deșteaptă. Turturica în cuvință. Deci ambele părți fiind de acord, broasca dădu semnalul. Rândunica înclină capul, deschisă larg ciocul și numără pe nerăsuflate: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. La rândui, turturica întinse cât lejul, deschise ciocul și începu: 2 ori 5. Auzind-o, broasca izbucni în hohote de râs. Rândunică, țineți gura, vorbăreață, în timp ce tu ai numărat abia până la 3, turturica a și ajuns la 10.